Știi cum erau în casă? Știu doar că tata dormea, era la el în dormitor și ăsta mic s-a dus să-l trezească și, practic, tata când a văzut fum, îți dai seama, s-a speriat și a pus proteza greșit. L-a luat în brațe pe ăsta mic și au ieșit afară și când au deschis, practic, ușa să iasă în curte, el s-a împiedicat și i-a căzut proteza. Și atunci a căzut, iar copilul a fugit înapoi în casă. Ea era acolo zăpăcită, îți dai seama, se chinuia să ridice pe tata și la secundă gen a fugit copilul înapoi. Și practic el n-a fost ars, nu a fost absolut deloc nimic, a fost scos din casă doar că apucase să inhaleze fum și n-a mai putut să-l salveze. El până la spital a trăit 3 ani. Mama lui, respectiv cumnata ta, n-a mai putut intra înapoi în casă pentru că era foarte mult fum după Nu, el? ba da, l-au scos din casă, repet, după câteva minute, nu mai știu exact să zic câte minute, Deci dar mama lui l-a scos din casă, nu salvarea, nu nu pompierii.